Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Acest episod o să mă lupt cu niște oameni și îi voi lăsa să ajungă la 4 puncte, ei, la 4-0. După aia o să încerc să mă activez, adică, da, știți voi, și să câștig. Și așa, ia să vedem dacă vrea cineva cu noi. Momentan n-a venit nimeni, dar aștept. Avem pe cineva de level 20 care se joacă de pe consolă. Nu stă telefonul. Momentan nu-l pun așa. Nu știu cum să fac. Asta e așa, prima oară îl lăsăm pe el să câștige primele 4 runde. Ca să-l ajung mă bag și în Flergan. Așa, gata. Ok, o să vedeți voi. Da. Așa, deci este 4-0 pentru el. Scrie acolo și match point. Acum trebuie să încerc să-l bat. Așa, 4-1 este meciul. Sunt punctele, pardon. Unde e? Că dacă nu vă uitați la tipul ăsta. Backstab. Ok, l-am ratat. Îmi dau seama acum ce se enervează. Ce mă enervează Flerganul lui. Backstab. Nu mi-a ieșit. No, m-am bătut cu pumnii. No. Deci am eșuat prima parte. Primul meci, urmează al doilea. Am nimerit cu unul care are fix 1 XP. Deci fix 1 XP și joacă și de pe telefon. Așa, hai shotgun. Hai să luăm un molotov, să-i dăm puțin troll. Așa. Așa, gata. E match point pentru el. Acum o putem face. Dacă și nubul ăsta mă bate, îl ratai. Nimerește-l! Îmi pică... Da. Îmi picase telefonul. Ok, să dăm pe altcineva, fiindcă m-a scos din meci. Asta e loadout-ul meu. Assault Rifle, Revolver, Knife și Freeze Ray. Așa, este 4-0 pentru el. Ce nu să...
Așa, 1 la 4. Îi dădi ceva damage. Nu! Nu! De ce, mamă, ce mă enervează RPG-ul? Deci, ca să fie clar, am câștigat o rundă, dar n-a fost datorită mie, nubul ăsta s-a aruncat în fine, cred că a încercat să se urce pe macara și a picat. Și a picat din nou. Bine, ok, cu ăsta nu mai știu, că deja mă enervează. Că ăsta se duce mai la macara. Se întâlnești? Bă, dar nici eu nu pot acum să iau kill-uri din cauza lui ăsta, că nu știe să se urce pe o amărâtă de macara. Îi dau cu freeze ray. Dacă mai încearcă, îi dau cu freeze ray. Unde pică malul ăsta? L-am prins? Nu l-am nimerit. Nu înțeleg ce face ăsta. Oh! Cum a omorât, nu mă întrebați. Măcar a luat și el un pumn, nu vine să cred. A reușit, nu vine să cred. Îi dau eu o rachetă. Frumos, îl nimeri. Asta mai are doar 10 la viață. Aha, pică. Ce? Asta a fost cea mai ușoară victorie din viața mea. Nu o să scos autoshot-ul. Păi, de ce să nu profităm de ocazie să facem ceva satisfăcător? Ultimele cuvinte. Eu sunt un om. Ah, perfect. Dăgă. Cum n-am participat destul? Am făcut 2 kill-uri. Nu? E vina mea. Că ăsta s-a aruncat ca nubu. N-am fost atent și am intrat cu unul care are 202 la level. Așa că acum 100% nu o să-l mai las să ia ăsta 4 puncte, fiindcă din prima se vede sunt... Cu ce trage? Nu dau seama ce armă folosește. A, Burst Rifle e așa de OP? Adică da, dacă ți atingi ținta e OP. Dar dacă nu știi să joci cu Burst Rifle, adică ca mine, nu e OP deloc. Ah! Ce ratare! Cu ce trage? Ce e arma asta? Ah, slingshot. Ce enervant e slingshot în arenă. Picai. Sunt deștept rău. Logică mi-a dat. Ok, bine. Are și skin-ul ăsta pe cuțit de arată altcumva și să știți că skin-urile care arată diferit, adică ăla care l-avea el, puteai să dă backstage cu el mult mai ușor. Băi, urăsc slingshot-ul! Că nu joc eu cu el. Ce mi-aș dori să am slingshot.
Să ne dorim slingshot. Ce headshot. Încă un headshot. Nu nimeresc. Bă, da încolo de treabă, să mai lase ăsta slingshot-ul lui de 2 bani. Bine, care de fapt e foarte bun și foarte scump. Murit. Vreau să termin videoclipul ăsta măcar cu o victorie, dar nu mi-a ieșit. Păi sper că v-a plăcut episodul de azi în care mi-am luat bătaie de m-am spart. Da, nu am ce să fac un short. În fine, eu am fost Alex și pa, pa!